Ephesians chapter 6, Din Efeseni 6 vom vorbi, starting from verse 10. de la 10. Alright? Now, here are some very familiar verses, Sunt niște versete tare cunoscute, alright, which you have heard thousands of times. și le-ați auzit de 1000 de ori. Alright? But now let's see how it relates to our revelation of grace. Cum se relaționează aceste versete cu harul, Alright. din prisma harului. Now, I have heard these messages preached many times before Aceste mesaje noi le-am auzit și eu le-am auzit de mai multe ori predicate, by many people. de mulți oameni. Alright? So let's start. Ephesians 6, let's do verse 11, okay, which is the usual place people start. 6 cu 11 este un loc de unde cam toată lumea începe. Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Îmbrăcați-vă cu toată armătura lui Dumnezeu ca să puteți sta împotriva uneltirii diavolului, căci lupta noastră nu este împotriva sângelui și cărnii, ci împotriva căpetenilor, împotriva domniilor, împotriva stăpânitorilor acestui întunecim, împotriva duhurilor răutății în locurile cerești. Wherefore take unto you the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand. Stand therefore, having your loins girt about with truth, breastplate of righteousness, your feet shod with the preparation of the gospel of peace, above all taking the shield of faith, wherewith you may be able to quench all the fiery darts of the wicked. Take up the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God, praying always with all prayer and supplication in the Spirit, and watching thereof unto with all perseverance and supplication for all saints. De aceea luați toată armătura lui Dumnezeu ca să vă puteți împotrivi în ziua cea rea și să rămâneți în picioare după ce veți birui toate. Stați deci tare, având mijlocul încins cu adevărul, fiind îmbrăcați cu platoșa dreptății, având picioarele încălțate cu râfna Evangheliei păcii, pe lângă toate acestea luați scutul credinței cu care veți putea stinge toate săgețile arzătoare a celui rău. Primiți și coiful mântuirii și sabia Duhului, care este cuvântul Domnului. 18. Faceți în tot timpul prin Duhul tot felul de rugăciuni și cereri. Vegheați la aceasta cu toată stăruința și cu rugăciune pentru toți sfinții. Alright? So this has been explained many times before. E un paragraf din Biblie explicat de multe ori și de multe ori am auzit mesaje. Alright? So from a works perspective, Din perspectiva faptelor, alright, you have to take up your armor, trebuie să te îmbraci cu această armătură. alright, and people have put on displays at the front. Și oamenii chiar au adus și în fața bisericii sau celor care le-a vorbit, tot felul de coifuri și scuturi Okay, și așa mai so departe. like Se in vadă verse vizual. 14, verse 14, Cum zice have în your 14. loins girt about with truth, Având mijlocul încins cu adevăr, breastplate of righteousness, îmbrăcați cu platoșa dreptății. verse 15, 15. your feet Picioarele trebuie să fie with încălțate the gospel of peace. cu râfna Evangheliei păcii. Then you take up the shield, Ai scutul faith. credinței. Alright, why do you need the shield? De ce ai nevoie de acest scut al credinței? Because it says here the wicked one, that's the devil, will throw darts at you. Pentru că spune că diavolul va lua săgeți și le va îndrepta și le va arunca spre tine. Take the helmet Să pui un coif al and then take up mântuirii your sword și sabia Duhului so that you can attack. ca să mergi la luptă. Alright, so you know this very well. Și știți asta foarte bine. Alright, so everybody says, yes, that's such a good thing to do. Toată lumea spune, păi da, e așa de bine, uite, s-a echipat. We are going to battle, Mergem în luptă, so we are going to dress up like the army. ne vom îmbrăca ca și armata, suntem soldați. Alright, put on the best, the steel, iron, whatever, the best thing. Cea mai bună uniformă, zalele acelea din metal, da? Alright. Tot ce avem mai bun. And you are fully equipped.
Ești echipat din cap până în picioare and then we are going to go out to fight. și mergem la luptă. And everybody in the church says, yes, that's what we are going to do. Și toți cei din biserică spun, la luptă cu noi mergem. All right? So I know everybody has heard this before. Știu că ați auzit acest mesaj înainte. Okay? And everybody says, yes, Spun, da, great message. mesaj minunat. Okay? Slăvit fie Domnul. Then along the way, Pe parcursul timpului, the pastor will preach some other messages. poate păstorul sau liderul îți va predica altceva. And then one day, Într-o zi, the pastor will preach from 1 Samuel chapter 17. păstorul va ajunge și la 1 Samuel, So let's turn to 1 Samuel la 1 Samuel, capitolul 8, chapter 17. 17. Mă scuzați. Right? Now, here is another very famous story. O întâmplare cunoscută, faimoasă. Alright? It's the story of David and Goliath. Vorba de David și Goliat. Alright? So if you look at chapter 17, Ne uităm la 17 alright, let's just jump to verse 3. și vom citi de la versetul 3. Okay? The Israelites and the Philistines were going to war. Israeliții și filistenii erau în război, erau la luptă. Verse 3. Versetul 3. The Philistines stood on a mountain on one side, and Israel stood on a mountain on the other side, and there was a valley between them. Filistenii se așezaseră pe un munte de o parte și Israel pe un munte de cealaltă parte, iar valea îi despărțea. Alright? So now remember, this is Old Testament now. Vorbim de Vechiul Testament. Alright? And you can see that there was going to be a great battle here. Și putem vedea că urma să se războiască o luptă mare aici. The Philistines army on one hill, one mountain. Filistenii pe un deal, pe un vârf de munte. Think about that, thousands and thousands of them. Și putem să ne imaginăm acea armată a mii și mii de soldați echipați de luptă. And the Israelites on another mountain, Israeliții pe celălalt deal sau munte. thousands and thousands of them. Mii și mii și mii toți echipați de luptă. And a valley in between. Și o vale Right. între cele două tabere. So they're all prepared for battle. Pregătiți de luptă. So if you think about what you just read in Ephesians 6, Dacă vă gândiți la ce am citit în Efeseni 6, that means everybody is now prepared. toată lumea e echipat de luptă. Dress up the way it was described. Exact cum a fost descris în verset. Right? You're protected all over. Protejat de cap până în picioare. You got your shield. Ai You got your scutul, sword. paloșa, ai sabia Alright? And everybody is prepared for battle. și suntem gata, echipați pentru bătălie. But look at what happened. Ce s-a întâmplat? Verse 4. 4, versetul 4. The Philistines had a champion. Filistenii aveau cu cine se mândreau ei, un campion. Okay? Verse 4. Versetul 4. There went out a champion out of the camp of the Philistines called Goliath of Gath, whose height was 6 cubits and a span. Un campion sau un om a ieșit din tabăra filistenilor. El se numea Goliat din Gat și avea înălțimea de 6 coți și o palmă. Okay? So, how tall was Goliath? How big was De he? înalt era Goliat. So he was about 3.5 meters tall. Probabil dacă în măsurătorile de astăzi 3,5 metri Okay? înălțime. Or let's say about 10 feet if you are counting in feet. Pentru cei în limba engleză 10 picioare. Da. Okay? 10 feet. Thank you. 10 picioare. Alright? Să nu So, zic altceva. this guy was enormous. Era un om înalt, era un om masiv. Alright? Da? But remember, this is war. Era la luptă. So, E tipul he în luptă. was also dressed up. Și el avea îmbrăcămintea lui pregătită pentru luptă. Verse 5. 5. He had a helmet of brass upon his head. Avea un corp de bronz. He was armed with a coat of mail, and the weight of the coat was 5,000 shekels of brass. Și purta pe trup niște zale de solzi în greutate de 5.000 de sicli de bronz. And he had greaves of brass upon his legs, target of brass between his shoulders, and the staff of his spear was like a weaver's beam, and his spear's head weighed 600 shekels of silver, and one bearing a shield went before him. Verse 7. Avea niște apărători de bronz peste picioare și o pavăză de bronz între umeri. Coada suliței lui era un sul de țesut și fierul suliții cântărea 600 de sicli de fier. Cel ce purta scutul mergea înaintea lui. All right. So, same thing.
Similar, Goliath was dressed for battle. Goliat era pregătit de luptă. Alright? Everything of his armor was made of brass. Tot ce echipamentul pe care el îl purta în luptă era făcut din bronz. Alright? Brass stands for judgment. Bronzul, în cuvânt, este egal cu judecata. Alright? Because remember in the temple, Vă amintiți, în templu, the things in the temple were made of brass on the outside. lucrurile din templu, vasele erau făcute din bronz pe exterior. In the outer court, it was made of the bronze laver. All the articles were made of bronze. Toate vasele din templu Din erau altă făcute nu din Sfânta Sfintelor, din cealaltă cameră, camera exterioară. Era făcut toate erau făcute din bronz. Alright? So let's see one thing about what Goliath was doing. Să vedem ce făcea Goliat. And he stood and cried unto the armies of Israel and said to them, Why are you come up to set your battle in array? Am not I a Philistine, and you servants to Saul? Choose any one from you and let him come down to me. Filisteanul s-a oprit și vorbind oștirilor lui Israel așezate în șiruri de bătaie, le-a strigat: Pentru ce ieșiți să vă așezați în șiruri de bătaie? Nu sunt eu filistean și nu sunteți voi slujitorii lui Saul. Alegeți un om care să se coboare împotriva mea. And if he be able to fight with me and to kill me, then will we be your servants. But if I prevail against him and kill him, then shall you be our servants and serve us. Dacă va putea să lupte cu mine și să mă omoare, noi vom fi robii voștri. Iar dacă voi birui și îl voi omorî eu, voi ne veți fi robi nouă și ne veți sluji. And the Philistine says, I defy the armies of Israel this day. Give me a man that we may fight together. Filisteanul a mai zis: Arunc astăzi o sfidare asupra oștirii lui Israel, dați-mi un om ca să mă lupt cu el. Alright? So, very simple. Simplu. Goliath came out, Goliat a ieșit, dressed in brass, echipat în bronz din cap până în armor of picioare. brass, Avea toată armătura era din bronz. and every day he would come out Și în fiecare zi ieșea, for 40 days, 40 de zile, and he would curse the armies of Israel. și blestema armata lui Israel. And of course, he would curse the God of Israel. Și bineînțeles că înjurea sau ducea juruințe Dumnezeului lui Israel. Alright? Because he says, your God Și spune așa: It's not gonna save Dumnezeul you. vostru nu vă va scăpa, our gods, Dumnezeii noștri, because spusele lui Goliat, he's going to say that much more later on. va spune, dacă citești mai departe, capitolul 17, Our gods, Dumnezeii noștri, alright, which are many, care sunt mulți, we are stronger. suntem puternici. And curse your God, curse your army, Blestem armata voastră, blestem Dumnezeul vostru. you are going to be our slaves. Voi veți fi slujitorii sau robii noștri. Slaves, all of you. Voi veți fi slujitorii noștri. Now, Vorbele lui Goliat. the Israelites have a law. Israeliții aveau o lege. Alright? What is the law that Care applies era here? legea care se aplica aici? Turn with me to Leviticus, Ne deschidem la Levitic, chapter 24. capitolul 24. Leviticus chapter 24, Levitic, capitolul 24, verse 16. cu 16. Alright? And he that blasphemeth the name of the Lord, he shall surely be put to death, and all the congregation shall certainly stone him, as well as the stranger, as he that is born in the land, when he blasphemes the name of the Lord, shall be put to death. Cine va blestema în numele Domnului va fi pedepsit negreșit cu moartea. Toată adunarea să-l ucidă cu pietre. Fie străin, fie născut în casă, să moară, pentru că a hulit numele. Alright? What does the law say? Ce spune legea? Whoever
blasphemes the name of the Lord, Oricine aduce hulă numelui lui Dumnezeu, the Israelites israeliții are supposed to stone him to death. ar trebui să-l omoare sau să-i omoare cu pietre. That's the law. Era în lege. Which the Israelites say, Israeliții spun, everything you ask of us, we will do. au spus, tot ce vei cere de la noi vom împlini. That means everything that you, God, you ask us to do, I-a spus asta lui Dumnezeu. A spus, Doamne, orice Tu ne ceri să facem, noi all right? facem. And they say this in pride. Și spune cuvântul că au spus asta cu mândrie. They say, whatever God you ask us to do, we can do it. Orice ne ceri Tu, Doamne, să facem, noi vom face. So that's the law. E legea. That's one of the laws. E legea lor. Whoever curse God, Și oricine aduce hulă în numele lui Dumnezeu sau va blestema numele lui Dumnezeu, you shall stone them. să fie omorât cu pietre. So here comes Goliath. Și aici vine Goliat. For 40 days, 40 de zile he came out, a ieșit, cursed God, l-a blestemat pe Dumnezeu, cursed the armies, a blestemat armata lui Israel, cursed everybody. a blestemat pe toți. And what did the Israelites Și do? ce au făcut israeliții? What did they do? Ce au făcut? They have a law. Ei aveau lege. Deci ce au făcut? You see, what did they do? Ce au făcut israeliții? Look at verse 11, 1 Samuel 17 De again. la 1 Samuel cu 17 ne uităm. Okay? So when Goliath challenged them, Când Goliat a venit cu aceste hule și blesteme către ei, verse 11, 11, okay? Now Saul is the king. Saul and all Israel heard those words of the Philistines. They were dismayed and greatly afraid. Saul era rege peste Israel la vremea aceea și așa spune cuvântul. Saul și tot Israelul au auzit aceste cuvinte ale filisteanului și s-au înspăimântat și au fost cuprinși de o mare frică. Verse 24. Ne uităm la 24. All the men of Israel, when they saw the man, fled from him and were sore afraid. La vederea acestui bărbat, toți din Israel au fugit dinaintea lui și au fost cuprinși de o mare frică. The Israelites, Israeliții, when they saw Goliath, când l-au văzut pe Goliat, they ran the other way. au luat în cealaltă direcție. They were very afraid. Le-a fost frică. What does the law say? Ce spune legea? Which the Israelites says they will do? Pe care israeliții au spus tot ce spune Domnul sau ce ne cere Domnul vom împlini. If somebody curse the name of the Lord, Dacă cineva va blestema numele Dumnezeului tău, you will kill him. să-l ucizi cu pietre. And here comes Și aici vine a Philistine, un filistean and nobody did anything. și nimeni n-a făcut nimic, Gabi. Ai dreptate. You see? All right? So then, David came out. Și a venit David. All right? You know the story very well. Știm despre David, știm All întâmplarea. right? David took care of sheep. David era oier, păstor, Alright. era cu oile. His brothers were in the army. Frații săi erau în armată, So- erau în He- bătălie. He was going to bring some food and nourishment to the brothers. Și David, sarcina lui era așa, să le ducă fraților de mâncare, poate apă. So he went, gave the food to them, Și a venit David să le aducă mâncare luptătorilor, războinici. and of course he saw Goliath, L-a văzut și David pe Goliat. and he heard what Goliath was saying to the armies of A Israel. auzit cuvintele lui Goliat care erau adresate armatei lui Israel. All right? And he wondered why nobody was doing anything. Și s-a gândit David, păi dar de ce nu face nimeni nimic? Nobody. Dar nimeni nu face nimic? A whole army O întreagă armată aici, with the law ai și legea de partea ta, doing absolutely nothing. zero. So Faci zero. David says, Zice David, I will go and face this giant. mă voi duce și voi înfrunta acest gigant, All right? acest So uriaș. let's read a little bit, Să citim un pic, verse 26. 26. David spoke to the man that stood by him, saying, what shall be done to the man that kills this Philistine and takes away the reproach from Israel? David a zis bărbaților de lângă el, ce va face
încoace bărbatul care va omorî pe filisteanul acesta și va lua batjocura de deasupra lui Israel. For who is this uncircumcised Philistine that he should defy the armies of the living God? Cine este filisteanul acesta, acest necircumcis, ca să sfideze oștirea Dumnezeului cel viu? Alright? So, David heard the words, A auzit David cuvintele and David says, I will go. și spune, eu voi merge. And of course, King Saul Împăratul Saul heard this, a auzit. and King Saul says, oh, wait a second, David. Stai un pic, David, stai. We are all men of war here. We are all seasoned soldiers. Noi suntem soldați, războinici, antrenați, Alright. pregătiți. Those Philistines, they are very strong soldiers. Filistenii ăștia și ei vin și sunt oameni de război, bărbați, da? David was just a youth, David era tineret. didn't learn much at all La of vremea fighting. nu știa el mult despre lupte și războaie. And so Saul said to him at the end, Saul i-a spus la sfârșit: okay, you want to go and fight? David, vrei să mergi să lupți? The answer is yes, because nobody else is fighting. Și pentru că nimeni altcineva nu se lupta, But David a spus da. before you go, Dar înainte să mergi, this is what I'm going to do for you. asta voi face pentru tine. Okay? Verse 38. 38 din capitolul Saul 7. armed David with his armor, and he put a helmet of brass upon his head. Also, he armed him with a coat of mail. Saul a îmbrăcat pe David cu hainele lui, i-a pus pe cap un coif de bronz și l-a îmbrăcat cu o platoșă. David girded his sword upon his armor, and he essayed to go, for he had not proved it. And David said to Saul, I cannot go with this, for I have not proved them. And David put them off him. David a încins sabia lui Saul peste hainele lui și a vrut să meargă, căci încă nu le încercase. Și David i-a zis lui Saul, nu pot să merg cu armătura aceasta, căci niciodată n-am încercat-o. Și David s-a dezbrăcat de ea. Alright, so now here comes the message when pastors preach this. Și aici vine mesajul păstorilor, mesajul acela bine cunoscut. So, David, when the armor was put on him, this was Saul's armor, it was the best armor. Când s-a pus armătura aceasta, sau hainele astea de război al lui Saul peste David, alright, the best that man can fashion. Era cele mai bune și cele mai minunate lucruri care se puteau face la vremea aceea pentru un împărat. And Saul says, David, put this on you. Și Saul a luat armătura lui și a pus-o peste David și a spus, îmbracă-te tu cu armătura Put on the breastplate. Pune această platoșă. Put on this covering. Încinge-te. You cover your feet. Acopere-ți picioarele. Take your shield. Ia-ți scutul. Take your sword. Ia-ți sabia. And it says here, și spune cuvântul, once again, verse 38. Put on your helmet of brass. Și a spus așa, i-a pus pe cap un coif de bronz. Put on the helmet of brass. Coiful acela de bronz. But you see, David didn't need any of this. Dar la David n-a avut trebuință So David took off everything. De niciuna dintre astea. Because he trusted in the Lord. David a scos toată această armătură pentru că el avea încredere în Dumnezeu. And all the people in the church says, Și toți cei din biserică spun, yes, da, don't need any armor n-am nevoie de armătură, n-am nevoie because de we trust in Lord, in ne the Lord. credem în Domnul. You see, we don't need armor. N-avem nevoie de niciun fel de haine de război. And then some people remember Ephesians 6. Unii și-au amintit de Efeseni 6 And they say, but wait a second. și au spus, stai un pic, I learned in Ephesians 6 am învățat în Efeseni 6 to put on the armor of God. să mă îmbrac cu armătura Domnului. Some people say you have to put on the armor of God every morning when you wake up. Alții spun, păi tu trebuie să te îmbraci cu această armătură a lui Dumnezeu în fiecare dimineață când ai deschis ochii și te îmbraci. So people say, Și spun unii, well, in the Bible it says put on the armor of God. So you put on the armor of God, put on everything.
Spune în cuvânt, pune, ia și poartă această armătură a lui Dumnezeu în fiecare zi, zi de zi. Every minute you need this În armor. fiecare minut al vieții tale tu trebuie să fii complet echipat de această armătură. But then they heard this message, you take off the armor. După aia, cu ceva timp după aia, auzi această învățătură unde spune, păi David n-a avut nevoie de nicio armătură, scoateți tot echipamentul. So people are very confused. Oamenii sunt foarte confuzi. I apologize for that. Take off the armor, Scoateți armătura, put on the armor. îmbracă-te în armătură. So what does God want? Dar ce vrea Dumnezeu de la noi? Put on the armor, Pui armătura, cover everything, pui coiful, te îmbraci din picioare, din cap până în picioare, take off the armor. scoți armătura. Man, God has two minds. Domnul are două gândiri. In fact, I'm so confused De fapt, sunt așa de confuz. because what do we do now? Ce facem acum? You see, when you go on a works theology, Când îmbrățișezi teologia faptelor, this is what you get. asta e ceea ce primești. You don't know what the Bible is saying Nu, ajungi să nu știi și să nu înțelegi ce-ți spune Biblia. because when Ephesians 6 is preached, you say, yes. Pentru că atunci când ai mers la biserică și ai auzit din Efeseni 6 învățătura, ai spus, păi da, numărul 1. First Samuel is preached, you say, yes. Auzi din 1 Samuel predicați, păi da! But then you don't know what to do. Și după aia rămâi confuz. And somebody, many years asked me of this one. Cu mulți ani în urmă cineva m-a întrebat. Because he heard about the message where you put on the armor every morning. Și a auzit acel mesaj unde te îmbraci, te echipezi în fiecare dimineață. And then he says, but I didn't even took off my armor. When did I took off my armor? Dar cineva a spus, dar eu nici n-am dat hainele astea de război jos când m-am dus la culcare. Yeah, but every morning I will put on my armor. Dar în fiecare dimineață mă îmbrac cu aceste haine de război. So very confused, Confuză persoană. and that's the message shared. Dar ăsta a fost mesajul. Okay. Now, let us read this passages, these verses, Aș vrea să citim aceste versete as it is, așa cum sunt ele date. not from a works perspective. Nu din perspectiva faptelor noastre. Let's go back to Ephesians 6 again. Mergem înapoi la Efeseni 6. Okay. Back to Ephesians. Ephesians 6. Efeseni 6. All right. Let's start from verse 10 now. Vom vorbi din versetul 10. Okay. Let's see exactly what Paul is saying about. Hai să vedem ce spune Pavel aici totuși. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Încolo, fraților, întăriți-vă în Domnul și în puterea tăriei Lui. My brethren means my brothers. Fraților se referă fraților de aceeași credință. That means they're all believers. Cei care cred la fel. Be strong in the Lord and in the power of his might. Întăriți-vă în Domnul și în puterea tăriei Lui. Be strong in Jesus Fii puternic în Hristos and his power, și în puterea Lui, his might, în mintea Lui, his might. în gândirea Lui. Be strong in Jesus. Fraților, fiți puternici în Hristos. So what is Paul saying? Dar ce zice Pavel? Paul says, all you believers, Spune voi, credincioșilor, be strong in Jesus. întăriți-vă în Hristos. All right? Why? De ce? Then, verse 12. Versetul 12. For we wrestle not against flesh and blood, and so on. Căci lupta noastră nu este împotriva sângelui și a Okay. Now verse cărnii. 13. 13. And he says now, take on the armor of God. De aceea luați toată armătura lui Dumnezeu. Because if you have this armor on, Atunci când ești îmbrăcat cu această armătură, nobody can defeat you. nimic nu te poate îngenunchea. But what is this armor? Da.
Atunci despre ce e vorba în această armătură? What he just stated in verse 10. Tocmai ce a spus în versetul 10. Put on Jesus. Îmbrăcați-vă în Isus. Alright? And who is Jesus? Cine e Isus ăsta? Look at verse 14. 14. Having your loins girt about with truth. Stați deci tari, având mijlocul încins cu adevărul. Who is the truth? Cine e adevărul? Jesus. Isus Hristos. The breastplate of righteousness. Fiind îmbrăcați cu platoșa dreptății. Who is righteousness? Cine este dreptatea ta? Jesus. Isus Hristos. Your feet shod with the preparation of the gospel of peace. Având picioarele încălțate cu râvna Evangheliei păcii. Who is the Prince of Peace? Cine este prințul păcii? Jesus. Isus. Taking up the shield of faith. Pe lângă toate acestea, luați scutul credinței. Alright? Who do we place our faith in? În cine îți pui tu credința în fiecare zi? That's our shield. El este scutul nostru. Jesus. În Isus. And look at what happens after you are dressed in Jesus. Uită-te după aia ce se întâmplă când ești îmbrăcat în Hristos. The helmet of salvation, verse 17. Primiți coiful mântuirii. You see, this armor Această armătură, această îmbrăcăminte represents what Jesus did for you already. reprezintă ce deja Isus a împlinit pentru tine. He went to war El a fost la luptă, And la he won. război și a câștigat, a avut victorie. and he took back this armor A luat această armătură and he says, this is for you, și spune, este pentru tine. which is Jesus himself. Este El însuși. And when you wear this, Și când îl porți, he puts on your head a helmet of, El pune pe capul tău coiful. come on, what does the Bible say? A helmet of Coiful cui? salvation. Al mântuirii. That means in Jesus, Asta înseamnă că atunci când ești în Hristos, you are safe. You have your ești salvation. mântuit. Ești sigur de mântuirea ta. In Jesus, În Isus you have everything. ai tot ce ai nevoie. The war is won. Războiul a fost deja câștigat. It was won. A fost câștigat. And you put on the winning armor. Și tu te îmbraci cu armătura unui învingător. So this armor Această is not armătură something that you do. nu e ceva ce te chinui să te îmbraci cu ea în fiecare dimineață. This armor is Jesus. Această armătură este Isus. Actually, De fapt, biblically, to be biblically correct, dacă vrem să fim corect biblic, all right, we do not actually wear Jesus, nici măcar nu putem să spunem că noi îl purtăm pe Isus. okay, because Jesus is inside us. Pentru că El, spune cuvântul, trăiește în adâncul nostru. Okay, remember last time one of the words we were trying to say, Unul dintre cuvintele pe care noi le-am folosit. all right, we know the word Emmanuel, Cunoaștem cuvântul Emanuel. all right. Emmanuel is used in the Bible, Emanuel, cuvântul acesta este folosit în cuvânt and it means God with us, și spune Dumnezeu cu noi. all right. But after the cross, După cruce, all right, Jesus comes and lives in us spiritually, Isus vine și trăiește în tine, din punct de vedere spiritual. and that word is immanence. Și acest cuvânt este Immanence. All right, not Emmanuel,